vizionare plăcută și nu uitați să dați și un subscribe. Întâmpinăm greutăți la proiect după ce mi-a căzut de vreo 3-4 ori în cap materialul de piele. Am decis să dezmembrez un mop și să întăresc această grindă de susținere. Se pare că această geantă este prea grea. Nu știu cât de grea o să fie când o să pun și aceste mânere sănătoase. Ce frumos arată. Mai că le-aș lăsa așa să le prind. Colorate. Superb. Am reușit să cos prima cusătură, cea mai aproape de fermoar. Acum lucrez să fac a doua cusătură. Trebuie să dau găuri și apoi trebuie să mă apuc de cusut. După cum vedeți, este treabă multă. Agenții. După cum vedeți, așa am suprapus la fundul genții și am făcut o cusătură de-a lungul din capul ăsta până în capul celălalt.
așa arată banda pe care am cusut-o pe fundul genții. Deci că a ieșit, se vede mult mai bine așa decât s-ar fi văzut dacă n-aș fi pus banda asta. Așa arată în secțiune. Asta este progresul pe care l-am făcut. Deci episodul de astăzi, cam asta am folosit. Ca de obicei, adezivul, apoi furculițele astea cu care am găurit. Furculița asta are distanță între dinți de 3,85. Este, cred că, cea mai ieftină pe care o puteți găsi la Chineș. Și asta o folosesc pentru a da găuri pe interior. Am o ață caramel de la Macy. Asta este de 0,45 și o folosesc pentru cusăturile care se văd la exterior. Cam atât a fost pentru astăzi. În episodul următor și ultimul episod de altfel din seria asta, o să termin de cusut părțile laterale, o să întorc geanta și o să atașez mânerele, o să folosesc mânerele astea, o să le învelesc în piele. Apoi o să lucrez și la cureaua care vine agățată în umăr. O să fie o curea reglabilă și cam atât.